M-am hotărât să fac o ediție de God of War, un joc pe PC2. Există God of War 1, să dăm pe normă, God of War 1, God of War 1, 2 și 3. 3 e pe PC3, 2 e pe PC2 și 1 e tot pe PC2. M-am hotărât să fac 1 și 2. After 10 years of suffering, 10 years of endless nightmares, it will finally come to an end. Death will be his escape from madness. But it had not always been this way. Kratos had once been a champion of the gods. Mie nu mi-este rușine și dacă mor, am să dau reînvie. Scuze că este soare, dar m-am gândit să fac ediții noaptea, dar nu mai aveam răbdare. Bă, dacă țin, mă! Mi-a fost foarte greu pe Very Hard să... Am încercat și pe Very Hard să-l fac, dar la jumate am ajuns la o fază super nasoală și... Gata? Nu uitați de like! Ah, am uitat cât de 2 ori. Ah, 2. I am a boss. Bă, la faza asta nu m-am priceput niciodată. Bă, deci cum mă să merg așa de slab? Uite-te la mine!
Vedeți ce slab sunt? Trebuia să o fac de 500 de ori mai repede. Nici nu vreau să vin la tine, bă. Că ne mai ține și ăla de vorbă. Și așa vreau să dureze puțin, că dacă ține cam peste 10 minute, 12, nu mă mai lasă să o pun. Dar nu mă lasă, nu că... Așa, rupe-l, rupe-l. Bă, sunt prea mulți. Așa te vreau, bă. Așa, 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 așa. Puterea gadului. Bă, dar era mai bun la asta. Și încă o dată îmi cer foarte mult scuze pentru că filmez ziua. Amo, ce mai bag? Nah. Ce mai bag? Că m-am mai jucat acum o săptămână, am mai repetat un pic. Că știam că o să filmez și a fost foarte ușor. Niciodată nu m-a bătut la asta. Da, data trecută am dat pe easy, recunosc. Așa trebuie, mă. Din 10 apăsări să îl dobor. Nu s-a pus de 500 de ori și să pierd. Deci, cum am zis, mie nu mi-e rușine. Nu mor. Nu ca ăia fac de 500 de ori. Fac videoclipul de 500 de ori ca să-l pună. Că zice, nu stai că aici m-a lovit aia odată, trebuie să mai fac o dată. Că nu-mi permit eu să... Am uitat că trebuie să te... Nu! Așa. Suje. Ai, nu zău, nu știam că dacă dau pe triunghi face aia, bă. Eu n-am terminat 1, 2 și 3, nu? Nu l-am terminat. Trebuie să recunosc. Parcă 2 a fost mai reușit. Sau nu, hai, 3 că era cu golemii ăia și cu toți zeii. 2 a fost mai mult despre Deus. Dar noi de ce omorâm pe ăștia? Asta trebuia să ne zică la hidră. Că dacă pici, dar pe... Ba, aici să ne concentrăm.
Că aici dacă pici, mori. Acum am zis, mie nu mi-e rușine, nu vreau să fac videoclipul de 5 miliarde de ori. Uite, acum pot să pic, că nu se întâmplă nimic. Dar acolo erau niște stânci. Și acolo era și pus cu roșu semn că e de rău. Aici nu pățesc nimic. Dar acolo... Bă, de ce nu mi-arată de sus? Că de aici nu văd. Double jump. Save. Save station. Ia, 11 minute. Destul de binișor, dar puteam și mai bine. Așa, dă-i să sară. Așa, bravo. Avem viață, cred că avem. Sau ce contează? Avem, asta e. Că n-am știut să jucăm. Aici, uite, am terminat pe easy. În 2014, a 5-a, așa bună. Aici e prietenul meu. Uite, vedeți? God, very hard, vedeți? Nu se vede. Stai să pun eu umbra capului. Vedeți? Very hard. Hard, very, very hard. Vedeți? Așa. Și very hard, nu că m-am chinuit. Hero e prietenul meu. Ăsta l-am terminat. Salvăm pe ăsta din 2007. Save complete. Număr. Select. Quick game. Yeah. Dacă voi ajunge la, hai să zic, 5 like-uri, voi încerca să fac seara ca să se vadă mai bine. Dacă n-ajung la 5 like-uri, am să filmez tot ziua și se va vedea la fel. Adică în mare parte nu. Hai să închid să nu-mi zică iar că videoclipul e prea lung.